Accidentul în care 3 jucători de la CSU Târgoviște și-au pierdut viața și alte 10 persoane au fost rănite s-a produs aseară pe raza județului Buzău, la limita cu Vrancea. Handbaliștii se întorceau acasă după un meci disputat în deplasare cu Vicov Bucovina. După mai multe ore de mers, șoferul microbuzului care îi transporta pe sportivi a oprit pe dreapta pentru a verifica o posibilă defecțiune la motorul mașinii. După doar câteva minute, microbuzul a fost lovit în plin de un camion încărcat cu tone de cherestea. Din primele verificări efectuate la fața locului, a rezultat faptul că evenimentul rutier s-a produs pe fondul neatenției manifestate în conducere de către conducătorul autocamionului, care a acroșat microbuzul, a fost staționat pe partea dreaptă a drumului, în același sens de mers, datorită unor probleme tehnice. În urma evenimentului rutier au rezultat decesul a 3 persoane din microbuz și rănirea gravă a încă 10 persoane, printre care și conducătorul autocamionului. În urma impactului, 3 jucători, respectiv Daniel Mandu, de 25 de ani, Daniel Bârloagă, de 20 de ani și Robert Bucă, de 19 ani, și-au pierdut viața. Celelalte victime au fost transportate de urgență la Spitalul Municipal din Râmnicu Sărat și la Spitalul Județean de Urgență Buzău. Păi 85 la kilometru 151,500 s-a produs un accident de circulație între un camion încărcat cu cherestea și un microbuz Volkswagen care transporta 13 persoane. Răniții erau în stare gravă, erau 2 persoane, se aflau între camion și microbuzul Volkswagen. 3 persoane sunt decedate în Volkswagen, lucrăm și la ora actuală pentru descarcerarea lor, iar celelalte persoane erau loviți pe la cap, mâini, spate. Dată fiind gravitatea accidentului, autoritățile au activat planul roșu de intervenție. Având în vedere că un număr de victime este destul de mare, a fost activat urgent codul roșu, au intervenit trupele ISU de la Buzău și de la Vrancea. Traficul pe drumul european a fost blocat mai bine de 3 ore.